Potrivit datelor furnizate de purtătorul de cuvânt al Inspectoratului de Poliție Județean Vâlcea, Alina Teodorescu, tronsonul de cale ferată care face legătura între municipiul Râmnicu Vâlcea și localitatea Alunu a fost închis miercuri seară, după ce terasamentul căii ferate a fost inundat între haltele Bătrân și Popești. Precipitațiile abundente din ultimele ore au provocat inundații în 17 localități, în comuna Lădești, 17 familii rămânând izolate după ce un drum a fost închis din cauza inundațiilor, circulația pe mai multe tronsoane rutiere fiind restricționată sau complet blocată. Potrivit datelor furnizate de Prefectura Județului Vâlcea, ploile torențiale din ultimele ore au inundat 26 de gospodării din localitățile Mitrofani, Băbeni, Drăgășani, Ionești, Ștefănești, Stroiești, Lădești, Olanu, Lungești, Șirineasta, Laloșu, Drăgoiești, Șușani, Păușești, Măglași, Orlești și Râmnicu Vâlcea. Traficul rutier este fie complet închis, fie parțial restricționat pe mai multe drumuri care s-au surpat în urma alunecărilor de teren, ori sunt acoperite de ape.